Dragi prieteni, bine ați venit pe canalul nostru de YouTube, Fantastica Viață de la Țară. După cum observați, la țară nu se fac numai lucrurile cele mai plăcute, trebuie să, ținând cont că vine anotimpul rece, trebuie să desfundăm coșurile. E curățarea anuală a coșurilor. Așa am făcut în fiecare an și o să facem și anul acesta. Suntem dotați, avem o instalație specială pentru desfundat coșurile. În primul an am avut o firmă care a venit să ne desfunde coșurile, am văzut ce înseamnă și ne-am dotat și noi. Coșurile casei mele au un capac din beton lipit cu un adeziv. În primul rând va trebui să desfacem capacul și apoi procedăm la curățarea propriu-zisă. Este un lucru nu tocmai plăcut, din acest motiv vă rog să nu uitați să nu vă luați cele mai bune haine. Așa cum am făcut și eu. Sunt haine speciale pentru coșari. Mai avem puțin. Gata. Primul capac l-am desfăcut, urmează și cel de-al doilea. Trebuie grijă mare să nu sparg capacul. Bineînțeles, alte case, alte construcții au altfel de sistem de curățare a coșurilor. Gata și cu cel de-al doilea capac. După cum vedeți, camera coșului este încărcată cu deșeuri din ardere. A venit momentul să folosim și instrumentul de desfăcut coșurile. Ce de funingine curge. Trebuie să-i strângem bine articulațiile. Eu stau cu capul într-o parte pentru iese funingine multă. Așa cum vă spuneam, sunt și lucruri mai puțin plăcute, dar care trebuie în fiecare an îndeplinite. Face parte din plăcerea de a locui la țară, la casă. Și din experiență am văzut că cel mai bine este să ne facem singuri lucrurile. Se pare că am ajuns la capăt. Deasupra avem o giruietă care ne blochează să ieșim. Da, am ajuns. Acum urmează operațiunea cea mai frumoasă și mai murdăricioasă. În măsură ce scoatem, o să desfac din segmente. Nu vreți să știți câtă funingine s-a adunat aici? Minunata viață la țară înseamnă și asta. Dar dacă o faci cu zâmbetul pe buze, poate fi o plăcere. Uah! Ne ușurăm munca. Când curățăm camera coșului aici. Înainte de a prinde capacul, de a prinde cu adeziv capacele amândouă, mai curățăm o dată camera de colectare a fumului și pentru estetic o să dăm cu un aspirator să curățăm toate urmele de funingine. După cum vedeți, s-a făcut destul de mare. Mă rog, eu voi rămâne să dau cu aspiratorul, să fac curat. Așa cum v-am spus la început, dacă n-ați văzut un coșar până acum, îl vedeți acum. Vă doresc mult, mult noroc!